A săvârșit El în această viață cu lucrul, cu cuvântul sau cu gândul, ca un bun și iubitor de oameni, Dumnezeu iartă. Dumnezeu să-L ierte. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească. Numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău adevărul. Domnului să ne rugăm. Domne, miluiește! Tu ești învierea și viața și odihna sufletului robului Tău, Domnul Arhimandritul, Tele nostru, Hristoase Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, împreună și Celui fără de început, altă Părinte, și preasfântul și bunul de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Odihnește Mântuitorul nostru cu drepții pe robul Tău și-L sălășluiește pe dânsul în cursile Tale, precum este scris, trecând ca un bun creșoanele Lui, cele de voie și cele fără de voie, și toate cele cu știință,
și cunoștință, iubitorule de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce ai răsării lumii din Fecioară, Hristoase Dumnezeule, și prin aceasta Fiul Luminii ne-ai arătat, miluiește-ne pre noi. Când mă necăjesc, auzi durerile mele, Doamne, către Tine strig. Pusnicilor, neîncetată dorire, dumnezeiască se face celor ce sunt afară de lumea cea deșartă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii vecilor, amin. Sfântului Duh, cinste și slavă, împreună se cuvin, precum Tatălui și Fiului. Pentru aceasta să cântăm o stăpânire a treii.